Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. După materialul de la mează pe care l-am realizat puțin mai pesimist, vin cu niște vești mai bune din Ucraina, pentru că nu e așa, ucrainenii își văd de treaba lor, își apără țara de 3 ani și imediat 3 luni, în timp ce noi singuri ne punem pe tava bolșevicilor, noi singuri ne distrugem viitorul, noi singuri nici nu mai știu cum să vă mai spun, pentru că am ajuns la niște concluzii despre poporul român și despre modul de gândire a poporului român pe care nu pot să le spun pentru că sunt destul de vulgare și eu, așa cum încerc să folosesc un ton în care să nu jignesc foarte mult, pe cât posibilul, să nu jignesc și să fiu cât mai elegant, pentru că nici mie nu mi-ar place să fiu jignit. E adevărat că l-am catalogat pe Simion Bagabond. Deci un cuvințel din ăsta, nici măcar huliganul i-am zis, am zis că e Bagabond. Deci nu l-am insultat prea tare, adică bă, Bagabondule, știi că ne mai întâlnim așa între prieteni și mai zicem bă, Bagabondule. În orice caz, ăsta dacă ajunge președintele României, așa cum vă ziceam, eu nu mai fac mulți purici în țara asta, pentru că nu vreau să fac parte dintr-un astfel de popor. Nu mai intru în detalii, v-am explicat în materialul de la miază. Cei care nu l-ați urmărit, intrați pe el să vedeți despre ce vorbesc. Acum discutăm despre subiectele principale ale analizei noastre din Ucraina, ale războiului din Ucraina, care sunt: Brigada Gărzii Naționale Ucrainene recucerește o poziție inamică în direcția Pokrovsk. Forțele aeriene ucrainene ne arată militarul programator care a doborât prima rachetă supersonică Kinjal în premieră, ne arată acest lucru, o să vă arăt și eu în materialul de astăzi, foarte interesant. Bild, publicația germană Bild, spune: Occidentul consideră că Putin nu poate face pace din cauza amenințării problemelor politice interne. Și la final încercăm să discutăm și despre hărțile Deep State, dacă există modificări ale hărților și, bineînțeles, despre analiza Institutului pentru Studiul Războiului. Brigada Gărzii Naționale recucerește poziția inamică în direcția Pokrovsk. Grupul de intervenție rapidă al batalionului 4 al Brigăzii a 3-a a Gărzii Naționale a Ucrainei, Spartan, a efectuat cu succes o operațiune de asalt în direcția Pokrovsk. În timpul operațiunii, soldații ucraineni au pătruns în teritoriu controlat de inamic și au recucerit o poziție aflată sub controlul ocupanților. Vedem dacă astăzi apare pe hărțile fronturilor. Soldații au ieșit dintr-un transportor blindat care ulterior a deschis focul în sprijinul infanteriei. Imaginile publicate, hai să vedem despre ce e vorba, arată gărzi ucrainene atacând rușii. Iată, ucrainenii luptă cu îndârjire pentru a-și apăra țara, în timp ce noi, în România, ne punem singuri pe tava rusească, nu doar că ne predăm, dar și votăm cu rușii. Votăm cu candidații proruși. Oamenii ăștia sacrifică viețile, luptă pe frontul din Ucraina de 3 ani și 3 luni imediat, în timp ce nouă ne tremură mâna la vot. Nu știm unde să punem bine ștampila. Unii din ură față de sistem, ură justificată, alții din bagabonțeală, așa cum vă mai spuneam. Iată că ucrainenii își văd de treaba lor și luptă pe front. Și acum mergem la o altă informație interesantă. Forțele aeriene ne prezintă militarul programator care a doborât primul Kinjal din lume. Vorba despre acest băiat.
Forțele aeriene ucrainene au publicat într-o înregistrare video, hai să vedem între timp despre ce e vorba. Я Дмитро, Să я facem un оператор pic mai зенітно-ракетного комплексу. încetuți, așa. Au publicat o înregistrare video cu un operator al sistemului de apărare aeriană Patriot, care a doborât prima rachetă ЗРК «Петріот». hipersonică rusească Kinjal deasupra Kievului pe 4 mai 2023. Hai să vedem despre ce e vorba. Aici este și a fost și știri atunci, dar Вітаю український народ з історичною подією. Так ми збили Проти 4 травня. deci sistemele Patriot Тому що ми бачимо care sunt trimise în Ucraina, inclusiv cel românesc, salvează foarte multe vieți, oameni buni. Pentru că fără aceste sisteme, pierderile всі раділи, всі один одного în rândul вітали. populației civile, în rândul civililor, Росія говорила, ar fi mult що mai mari. неможливо збити, але виявилося, Și що iată că ucrainenii își fac datoria, reușesc să doboare, ne-a prezentat și gaura în Kinjal. зенітно-ракетного комплексу. Deci armele rusești nu sunt chiar așa de invincibile, cum ne prezintă propaganda rusească. Și eu cred că його рівню, nu ar trebui să ne speriem de ruși решти його. când vine vorba de armată, ar trebui să ne speriem de ruși când vine vorba de propagandă, pentru că rușii sunt buni la dat din papagal și așa cum am văzut, din păcate în România au avut un mare efect. Cotidianul german Bild spune: Occidentul consideră că Putin nu poate face pace din cauza amenințării problemelor politice interne, adică nu lasă clasa politică, silovichii din interior și nici poporul nu lasă să facă pace, pentru că Rusia este o țară care s-a dezvoltat pe război, pe huliganism, pe bagabonțeală, pe cotropire, pe moarte. Pe asta s-a dezvoltat Rusia. Uitați-vă pe hartă și cei care n-ați citit istorie, dacă nu mă credeți, puneți mâna și citiți ultimii 200 de ani de istorie ai Rusiei. 250 chiar. Statele Unite solicită Rusiei să înceteze agresiunea împotriva Ucrainei și să ajungă la un acord de pace. În același timp, există o convingere tot mai mare în cercurile guvernamentale occidentale că regimul lui Vladimir Putin este incapabil să oprească războiul fără consecințe politice grave pe plan intern. Publicația notează că, în ciuda presiunilor internaționale, Rusia nu demonstrează o disponibilitate pentru compromisuri. Potrivit ziarului Bild, cercurile guvernamentale occidentale de rang înalt consideră că cauza rezidă în factori interni profunzi, adică politici, economici și sociale. Asta pentru că Rusia nu și-a atins încă obiectivele militare. Industria de apărare este umflată de investiții gigantice, doldora, sute de mii de ruși câștigă bani frumoși din război, toate acestea fac foarte dificil pentru Putin să ajungă la un compromis. Potrivit economiștilor ruși, dacă excludem din analiză sectoarele dominante de complexul militar-industrial, economia rusă intră efectiv într-o stare de recesiune. Declinul se observă în multe instituții, precum producția de alimente, cărbune, materiale de construcții, produse metalice sau inginerie mecanică. Producția este în scădere, doar industria de apărare maschează declinul, scrie publicația. Iar dacă se oprește, se va opri acest război, în secunda numărul 2, Rusia intră în faliment, așa cum s-a întâmplat și la căderea Imperiului Sovietic după 10 ani de război în Afganistan. Potrivit Alexandrei Prokopenko, economistă la Centrul Carnegie pentru Rusia și Eurasia, care a lucrat la Banca Centrală a Rusiei până în 2022, convingerea că încheierea războiului ar duce automat la prăbușirea industriei de apărare este exagerată. Potrivit experților, veteranii de război reprezintă o amenințare separată pentru regimul lui Putin. Mulți dintre ei, întorcându-se de pe front, ar putea deveni o sursă de instabilitate socială, în special în regiunile cu un nivel de trai scăzut și perspective economice limitate. Potrivit expertului, pentru Putin,
lucru cu veteranii care se întorc după sfârșitul războiului va deveni cel mai probabil o provocare. Pentru Putin, gestionarea situației veteranilor care se întorc după terminarea războiului, așa cum vă spuneam, va fi o provocare, a declarat Margaret Klein, expertă în Rusia la Institutul German pentru Afaceri Internaționale și de Securitate. Cei care s-au oferit voluntar pe front au primit adesea plăți care au depășit de câteva ori salariul mediu. Acest lucru este valabil nu doar pentru salariile majorate, ci și pentru bonusurile unice recrutate. Care au ajuns la peste 40.000 de euro, spune Klein. Pentru recrutare. Ci și la bonusurile unice pentru recrutare, care au ajuns la peste 40.000 de euro, spune Klein. Dacă Kremlinul nu reușește să le ofere acestor oameni un viitor economic, riscul unui val de violență crește, a spus ea. Păi da, pentru că nu o să poată să o ducă la infinit așa. Și eu zic că la un moment dat tot o să se oprească războiul ăsta și atunci Rusia intră în faliment, în colaps economic. Trecem la ziua 1167 a războiului din Ucraina. Pierderile rusești au ajuns la 1260 de militari în ultimele 24 de ore, 5 tancuri, 8 vehicule blindate de luptă, 43 de piese de artilerie și un vehicul, un lansator de rachete mai precis. Și aici aveți lista cu pierderile rusești în integralitatea lor. Acum trecem la o știre destul de interesantă. Pur și simplu îi urăsc pe ruși, ni se spune în acest material. Districtul Kiev își revine după atacul cu drone, în timp ce armistițiul rămâne evaziv. Spun ucrainenii că îi urăsc pe ruși și au tot dreptul și motivul să o facă după acești 3 ani și 3 luni de război. Când un atac cu drone rusești a dat foc unui zgrie nord de peste drum, imediat după miezul nopții pe 4 mai, veteranul în vârstă de 34 de ani, Petro Krivoruka, și-a scuturat soția, Halia, trezind-o în apartamentul lor din Kiev. În timp ce zumzetul dronelor continua, el se pregătea pentru o altă explozie. I-am spus soției mele, vine ceva, trebuie să fie prin apropiere, a declarat acesta pentru Kyiv Independent în dimineața de după atac. Am decis să ne mutăm pe coridor. Câteva momente mai târziu, alte explozii au zguduit cartierul Oblon din Kiev, în partea de nord a capitalei. Unda de șoc a spart geamurile apartamentului cuplului, situat la etajul 7 al unei clădiri cu 9 etaje, acoperind cu sticle canapeaua pe care Hania, în vârstă de 36 de ani, dormea cu doar câteva minute mai devreme. Cum mă simt acum? Pur și simplu îi urăsc pe ruși. Asta e tot, a declarat ea pentru Kyiv Independent. Și vedem aici despre ce este vorba, cum e să trăiești în acest loc terorizat de către ruși. Mai vă spun un singur lucru. Șeful administrației militare al orașului Kiev, Timur Kachenko, a declarat că printre răniți se numără și 2 copii în vârstă de 14 și 17 ani. Lucruri pe care vi le-am spus. Da? Nu o să mai insistăm pe ele, pentru că ne îndreptăm cu pași rapizi către finalul acestui material, dar nu înainte de a ne uita pe hărțile Deep State, să vedem dacă au mai existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Suntem în sud, așa cum s-a văzut, nu au existat modificări esențiale. Tot ceea ce știm că în zona Pokrovskului au fost în data de 2, așa cum se vede, 2 spre 3 au fost cucerite aceste zone, în 4, așa cum vedem, au fost oprite aceste înaintări rusești. N-am văzut încă, nu este prezentat de către cei de la Deep State contraatacul ucrainean în zona Pokrovskului, dar poate o să apară așa cum ar fi normal mâine. Vedem că în Toretsk
pe hărțile de mâine. Vedem că în Toretsk situația este în continuare sub control. Și dacă mergem mai la nord spre Ceasov Iar sau spre zona Kupianskului, așa cum se vede, nu există modificări ale fronturilor și, așa cum cred eu, nici în zona de nord, în Vovchansk, sau și mai la nord, în zona Sumă. Aici, încă ucrainenii, așa cum se vede, dețin aceste teritorii de 10-15 km pătrați. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 4 mai în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. Cu știrile, principalele știri, președintele Putin a indicat că Rusia menține obiectivele inițiale ale războiului său din Ucraina, care sunt echivalente cu capitularea Ucrainei, în ciuda negocierilor în curs de desfășurare cu Statele Unite ale Americii. Putin a subliniat sprijinul intern pentru război și a promovat idealul sacrificiului pe front și pe frontul intern, probabil în efortul de a pregăti societatea rusă pentru un război mai lung în Ucraina și pentru potențiale confruntări viitoare cu Occidentul. Generalul locotenent Kirilo Budanov, șeful Direcției Principale de Informații Militare GUR a Ucrainei, a furnizat noi detalii pe 4 mai despre raportul conform căruia forțele ucrainene au doborât pe 2 mai un avion rusesc cu o rachetă sol-aer SAM atașată la o dronă navală, știrea pe care v-am prezentat-o ieri, și aici vedem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 4 mai cu Sumă, Harkiv, Lugansk, Kupiansk, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Velika Novosilka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu rugămintea, dacă ați găsit informații utile în acest material, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Urmează 2 săptămâni de foc pentru România, luptăm până la capăt împotriva extremismului, împotriva Rusiei în România, așa că țineți aproape